Ce urmează? Răsuflu? Păi numai două lumânări, imediat răsuflu. Vă închipuiți cât de emoționat. Nu mi s-a întâmplat în viața mea așa. Și vorba domnului Antonia, sper să mi se mai includă și după 10 ani. Doamna director, doamna decan, domnule academician, stimați domn profesori, stimați prieteni, dragi studenți, vă rog să primiți sincerele mulțumiri pentru extraordinara sărbare care ați făcut-o pentru mine. Nu știu dacă merit eu atâtea laude, dar mă bucur că sunteți mulți aici, vorba domnului Buluță, adunați pe acest prilej. E mult prea mult pentru mine, pentru cât am făcut eu pentru profesia asta și sper că câte vreme mai trăiesc o să o fac în continuare. Eu sunt bibliotecar, am spus în toate cercurile și în toate discuțiile publice și așa rămân până la sfârșit. Ceea ce am vrut să fac eu, am vrut ca această profesie să se ridice la standardele la care există pe plan mondial și la care merită între profesiile intelectuale. Iată că avem o școală românească, s-a recreat această școală pe o perioadă interbelică, care face bibliotecari. Și a ajuns, iată, doamna Târziman, doamna Pesante, numai două mari biblioteci din București, Biblioteca Națională și Biblioteca Națională Pedagogică, cu absolvenții noștri. E un lucru extraordinar. Dacă priviți la Biblioteca Națională, 80% din personalul de acum sunt absolvenții noștri. E lucru mare ca să faci o meserie și să o iubești, să nu crezi că tu ești destinat altei profesii și de fapt ai ajuns întâmplător în bibliotecă, cum s-a întâmplat mult în perioada comunistă, când tângeau după alte posturi. E o profesie serioasă, o profesie care presupune intelectualitate, care presupune carte și mai ales în epoca noastră presupune dăruire pentru cei pentru care lucrezi. Asta e lucrul cel mai important pe care eu l-am spus tuturora. Noi nu creăm ca în evul mediu biblioteci de dragul bibliotecilor. Noi creăm biblioteci ca să mulțumim pe cei care au nevoie de carte și de bibliotecă. De aici statutul bibliotecarului trebuie să fie altul la noi în România. Trebuie să fie acelui care știe să se dăruiască pentru cititorii săi. Asta e cuvântul nostru de ordine, să ne dăruim total celor pe care îi slujim. Și mai ales în felul acesta, prestigiul nostru crește. Crește respectul pe care l-au cititorii pentru noi, dacă noi știm ca să îi oferim ceea ce are nevoie. Vă amintiți, toți bibliotecarii de aici, principiile lui Dragoș Nathan. Unul dintre ele spune, economisiți timpul cititorului. Asta e unul dintre principiile de bază. În afară de faptul că primul este cărțile sunt făcute spre a fi citite. Deci nu spre a fi păstrate în bibliotecă, păstrăm valorile bibliofile sau valorile patrimoniale, dar în principiu cărțile trebuie să le oferim, deci toate posibilitățile și toate mijloacele trebuie să le punem în joc ca să oferim cititorului ceea ce are el, de ceea ce are el nevoie. Noi ne reunim și în asociații, cum spunea prietenul meu, Sachelarie, directorul Bibliotecii Județene și profesor universitar în același timp din Târgoviște,
ne reunim și încercăm pe plan național, încercăm pe plan internațional să ne afirmăm ca o profesie serioasă și de aici, din România. În ce mă privește, am dorit, iată, să mai continui activitatea mea de 20 de ani și în cadrul Asociației Bibliotecarilor, crezând că acolo pot să fac mai multe lucruri. Am scos un prim tratat de biblioteconomie și sperăm să scoatem și următoarele două, tocmai pentru a arăta că există o identitate a profesiei, că noi avem o meseria noastră foarte clar definită și foarte clar circumscrisă pentru a stăpâni cartea și informația în această epocă a informației, în această epocă a cunoașterii. Vreau să mulțumesc tuturor, dar aș începe cu doamna Terziman, care a făcut această sărbare în cinstea mea și a făcut-o cu atâta, cum să zic, parcimonie, ca să nu zic altfel, de nu s-a știut deloc. Nu știam de că mi-ați făcut onoarea să scoateți un volum. Bănuiesc că și onoarea mea. În care, cum odinioara, cum ziceam, scriam în omagiul domnului academician Strempel, iată că mi-a venit și mie rândul. Sper și la 80 de ani să ne întâlnim domnului academician și să vedem. Curând vă scoatem următorul volum, de fapt. Că se apropie. Că uite, am observat la facultate, acum un profesor la 90 de ani, așa încât de 2 ani ne adunăm, probabil că atunci o să știu și eu despre ce o să fie cuprins în acest volum. Am aici colegii din BCU și, într-adevăr, Amelia venea să plângă și mie parcă îmi dau lacrimile, pentru că am petrecut 30 de ani acolo și de 3 ani de zile n-am mai călcat acolo. Știți cauza pentru care, în sfârșit, sper că săptămâna viitoare să calc cu toată încrederea și să fiu bine primit acolo. Nu e om acela care nu-și întregește locul de muncă. Am avut întotdeauna un principiu. Dacă lucrezi într-o meserie, să te dăruiești de acele meserii. Și atunci vei avea și rezultate. Vai de cel care merge la servici și merge cu neplăcere, legensivă. Asta e o dramă pentru el și îl deplânge. Eu întotdeauna, unde am lucrat, am căutat să fac tot ceea ce s-a putut face mai bine. Sigur că chestiile astea de, cum mi-a zis, maestre, nu se prind la mine, dar sunt un modest. Vreau să fac ceva pentru... Asta e meseria mea. Cât timp mai trăiesc, mai fac câte ceva pentru ea. Și cât sunt primit. Sper că există la noi o practică proastă, că zice pensionarii să duc acasă. E o chestiune. Atâta vreme cât sunt valizi și pot să muncească, lasă-i să muncească. Iată că s-a revenit și la acea regulă prin care noi de la 65 de ani nu mai aveam voie să conducem doctorat. Că s-a revenit, pentru că era absurd, atâta vreme cât ești sănătos la minte. Nu degeaba era sfatul bătrânilor în vechime și în Grecia și în alte părți, că oamenii, când pot și dacă au o vârstă de înțelepciune, se-i folosește. Când ai alte probleme, atunci lucrurile sunt privite cu totul. Așa încât mă bucur din inimă că sunteți cu toți aici. M-ați onorat prea mult că văd și Oradea, văd și Timișoara și nu mai spun Silvia de la Chișinău. E prea mult, mult prea mult. Vă rog să luați asta ca un fel de omagiu adus biblioteconomiei românești și a faptului că trebuie toți să mergem, să privim în aceeași direcție, în direcția binelui cititorilor. Să facem mai mult și mai bine pentru cititorii noștri. Numai în acest fel putem fi noi respectați și iubiți dacă noi ne îndeplinim corect datorii. Sigur că nu e momentul să fac de moralizatorul aici, dar eu întotdeauna așa am fost. Și colegii din BCU pot să confirme lucrul acesta. N-am făcut niciodată deosebire, am fost colegi și prieteni întotdeauna, în toate problemele se intra oricând la mine, discutam orice problemă cu prietenie și acum am văzut că Elena Terziman are aceeași politică aici la Biblioteca Națională. E un lucru extraordinar și mă asociez domnului academician Strempel să spun că, într-adevăr, la Biblioteca Națională se fac lucruri extraordinare și eu m-am mirat întotdeauna, am și scris despre asta și am primit bogârnace că de ce la o Biblioteca Națională, dar un punct de oameni fac niște activități
absolut extraordinare, pentru că, dați-mi voie să spun, nu că mă laud, dar eu știu ce se întâmplă în alte mari biblioteci din lume. Cât personal este și ce activități desfășoară. Ei bine, aici, o mână de oameni, e adevărat că foarte mulți sunt tineri, dar fac niște lucruri extraordinare și vă felicit din toată inima pentru așa. Încă o dată mulțumesc tuturora pentru că ați venit aici pentru noi, pentru Rugătoria Românească și mi-au dat emoțiile pe care le-am avut, pentru că n-am fost niciodată așa ca acum și să vă spun ceva, sunt mai modest așa de felul. Mi-am place să pun o dată așa, dar mulțumesc totuși pentru toate pe care le-ați făcut, pentru doamna Rașațoca. Ca mirele, ca la noi. Știți ceva? Da, e 70 de ani în două. Să fie numai 35 atunci. 35 pe o parte. Gata.